Bună seara! Numele meu este Gratian Cutulescu și sunt Android developer la 3Pillar Global. Articolul meu din Today Software Magazine reprezintă un studiu legat de adăugarea aplicațiilor de backend cu ajutorul Google App Engine, Google Cloud Endpoints și Android Studio. Ideea a venit oarecum natural din dorința de a deveni un full stack developer sau de a crea o aplicație de la început și până la sfârșit de unul singur. În niciun caz nu a fost sugerată de către cineva în timp ce eram pe bench. În această prezentare, la fel ca și în articol, vă voi arăta cum putem adăuga suport de backend pentru aplicație Android în doar câțiva pași. Câteva cuvinte despre tehnologii. În primul rând, Google App Engine este o platformă ce permite dezvoltarea aplicațiilor scalabile, aplicații web sau backend pentru mobile. Aplicațiile dezvoltate cu ajutorul App Engine beneficiază de tehnologia ce stă la baza site-urilor de la Google, lucru care din start conferă viteză și fiabilitate sporită. În cazul nostru, Google App Engine va găzdui aplicația de backend și o va scala în mod automat în funcție de trafic. Pe de altă parte, Google Cloud Endpoints este o serie de librării și capabilități pe baza cărora putem genera librării client și API-uri dintr-o aplicație App Engine în vederea simplificării accesului la date de către aplicația client mobile, în cazul nostru. Majoritatea operațiilor, ceea ce înseamnă crearea unui modul de backend, integrarea cu partea client și instalarea, se vor realiza cu ajutorul Android Studio. Contextul ar fi unul în care avem aplicație Android de note, pentru care vrem să adăugăm suport de backend. Aplicația ar fi una simplă, care permite adăugarea, ștergerea și listarea obiectelor de tip notă. Iar cele mai importante etape în realizarea acestui task ar fi, în primul rând, adăugarea modulului de backend, prin subpunctele următoare: crearea modulului cu Android Studio, crearea unei clase entitate care să definească modelul de date, generarea unei clase endpoint pe baza entității și generarea de librării client odată cu aceasta, iar apoi testarea prin Google APIs Explorer, integrarea cu aplicația mobilă și, în sfârșit, instalarea pe serverele App Engine. Android Studio permite crearea de module Google Cloud, practic la fel ca și la crearea unui modul web sau a unei librării Android. Putem crea un modul de backend pe care apoi să-l customizăm după necesități. Ce trebuie completat este tipul modulului, App Engine în cazul nostru, numele, pachetul acestuia, care este ca un fel de identificator, și modulul client pentru care creăm acest modul de backend. În continuare vom crea o clasă entitate cu 3 câmpuri, o clasă simplă de dragul de câmpuri. Pentru persistență vom folosi o librărie numită Objectify. Objectify este un API Java care
este special conceput pentru data store-ul App Engine și cu toate că e foarte ușor de folosit și permite chiar unui începător să devină productiv într-un timp foarte scurt, expune și toate capabilitățile data store-ului App Engine. Aici am folosit două alimentări. Prima, entity, subliniază faptul că avem de-a face cu o clasă entitate ce va fi persistată, iar ID arată care este identificatorul modelului. Pe baza clasei entitate, putem în acest moment să generăm clasa endpoint. Practic, printr-un click dreapta putem alege această opțiune. Clasa rezultată se va numi node endpoint și va conține din start toate operațiile specifice, toate operațiile uzuale, toate operațiile cu date uzuale, cum ar fi inserare, listare, ștergere, dar la nevoie se pot adăuga operații noi în funcție de necesități. Ce mai trebuie spus este că la generarea modulului toate permisiunile și dependențele sunt adăugate în mod automat, astfel încât developerul nu trebuie să facă nimic în acest sens. În acest moment putem spune că deja avem o aplicație de backend, chiar dacă ea este foarte puțin complexă și, în mod natural, următorul pas ar fi testarea backend-ului. Asta se realizează prin tool tot de la Google, pe nume APIs Explorer. În momentul ăsta vom testa backend-ul local, deci prima dată va trebui rulat, iar apoi accesând localhost pe portul 8080 vom putea accesa acest tool. APIs Explorer permite navigarea prin diferite API-uri și versiunile acestora, dar permite și testarea metodelor fiecarei versiuni în parte. În funcție de semnătura metodei și de operația HTTP folosită, APIs Explorer pune la dispoziție formuri HTML în care să ne adăugăm datele, iar apoi să putem testa API-ul. Spre exemplu, dacă am vrea să testăm metoda de inserare, vom avea la dispoziție un drop-down cu câmpurile unei entități pe care să le selectăm și să adăugăm valorile, astfel încât nu trebuie să memorăm structura acesteia. Considerând că testarea are curs normal, următorul pas ar fi integrarea cu aplicația mobilă. Cum am spus mai devreme, la generarea la generarea modulului de backend se generează și librării client, care să ne permită accesul la date dinspre aplicația mobilă. Cu ajutorul acestora vom face integrarea propriu-zisă, ținând cont că vom efectua operații în rețea, în mod normal vom folosi un fir separat de execuție, ceea ce pentru Android înseamnă un async task sau un loader, iar la final, pe baza rezultatelor obținute, vom actualiza interfața cu utilizatorul. Dacă, de exemplu, vom apela metoda de listare, rezultatul ar fi să prezentăm notele obținute. Mai trebuie spus că integrarea se face în doi pași. În acest moment facem integrarea cu backend-ul ce rulează local, iar mai apoi, după ce vom instala backend-ul pe App Engine, va trebui să updatăm și integrarea, în sensul că va trebui să schimbăm URL-ul care să pointeze de data asta către App Engine.
Pentru instalarea aplicației de backend avem nevoie de un proiect pe Google Cloud Platform. Dacă nu avem unul, va trebui să creăm unul. La crearea unui modul pe Google Cloud Platform avem posibilitatea de a alege regiunea în care să se afle serverele ce vor găzdui aplicația noastră. Putem alege între US Central, US East și Europe West, astfel încât dacă utilizatorii țin să fie din România, ar avea sens să alegem ultima variantă. Apoi, pe baza modulului de backend, a ID-ului proiectului de pe Google Cloud Platform și a versiunii curente, putem face deploy pe platformă. Google Cloud Platform reprezintă o colecție de servicii cloud, printre care și App Engine, ce permit dezvoltarea și găzduirea aplicațiilor de backend, stocare în cloud și multe altele. Google Cloud Platform permite păstrarea simultană a mai multor versiuni a unei aplicații, astfel încât putem migra treptat de la o versiune la alta până când versiunea inițială poate fi scoasă din uz. O altă facilitate o reprezintă faptul că putem vizualiza data store-ul și efectua operații în cadrul lui. Și, în ultimul rând, putem vedea statusul aplicației de backend, putem vedea diferite metrici pe o perioadă de la o oră la 30 de zile, metrici legate de numărul de request-uri, trafic și eventuale erori. Cam asta ar fi legat de aplicația de backend propriu-zisă. Un alt aspect important îl reprezintă costurile. Fiecărei aplicații de pe App Engine îi este alocat un număr de resurse gratuit pe zi. Ceea ce depășește acest număr se taxează, însă utilizatorul poate seta prealabil limite, astfel încât să rămână tot timpul în controlul costurilor. Pe lângă asta, ni se oferă și un tool de calcul numit Pricing Calculator, care pe baza mai multor valori, printre care număr de instanțe, trafic sau stocare în cloud, va calcula eventualele costuri. Concluziile cele mai importante ar fi că cu ajutorul App Engine, adăugarea de suport backend pentru aplicații mobile în cazul ăsta se face cu un efort minim din partea developerului, chiar dacă acesta nu are experiență în domeniu. Un alt aspect ar fi faptul că App Engine scalează automat aplicația, astfel încât utilizatorul plătește efectiv resursele folosite și nu trebuie ca în prealabil să facă estimări legate de asta. Și în ultimul rând, prin App Engine se evită din start orice problemă legată de mentenanța infrastructurii, adică server. Vă mulțumesc pentru asta. Dacă eu vreau să sincronizez un alt search engine, gen Sync sau Elasticsearch sau Solar, când inserez anumite entități, cum pot să fac treaba asta? Sau pe un mod să fac treaba asta cu Google Admin? Să sincronizezi un... În care dacă adaug un nod, să adaug și în Elasticsearch, pot vrea să selfie sau multe complete, e genul ăsta. Se poate servicii, se conecta. Vine evenimentul că vrei să salvezi ceva și vrei să mai pui ceva. Sincer să zic, nu știu dacă se poate. Știu că există un alt serviciu de search, tot de la Google, dar n-aș putea să spun dacă îți răspunde, dacă
îți ajută la ce ai tu nevoie. Ideea e dacă poți să customizezi în momentul în care dai save, chemi un de endpoint-urile alea. Da. Și dacă poți să customizezi cumva încât să-ți bagi și tu bucățica ta de cod. Un book, ceva. Păi, aplicația de backend este configurabilă, adică eu pot să adaug în ea orice bucăți de cod vreau. Nu sunt generate. Adică sunt generate, dar sunt accesibile. Ok. Deci, Ok. orice vrei să aduci în plus față de metodele standard e posibil. Ok. Să tot simplificare. Dacă am o serie de note, vreau să le adăugez sau mele, mai e cineva care vrea să facă o share note, să adăugui security. Da, oferă și securitate, chiar ăsta e unul dintre avantajele între a folosi librăriile generate și nu a folosi ca pe un REST client, faptul că autentificarea e mult mai simplă așa. Deci oferă suport pentru autentificare, dar asta nu a făcut parte din studiu. Chiar aveai un slide în care zis without OAuth. Așa e? Da. Tocmai asta, fiindcă în exemplul ăsta s-a făcut fără autentificare și aia era opțiunea să execut operațiunea.